Veronica se afla întinsă pe pat, uitându-se în tavan. Din nou era în concediu medical. Sarcina nu decurgea foarte bine, ca să fiu sincer. Iar înainte de asta, înainte de sarcină, mai avusese și alte concedii medicale. De la specialistul în reproducere. Uneori trebuia să se interneze pentru investigații, alteori pentru tratament. Acest copil le-a dat mult de furcă. Veronica nu mai înțelegea dacă merită să devină mamă la un astfel de preț. Nu, desigur, merită, dar acum e greu, de aceea aceste gânduri o bântuie. Veronica visa de mult timp la un copil. A plâns mult când doctorul i-a spus diagnosticul și a adăugat că va fi foarte greu să rămână însărcinată pe cale naturală, dacă este posibil deloc. Privirea femeii i-a căzut pe oglinda încorporată în ușa dulapului. A văzut corpul ei îngrășat. Dar este încă prea devreme, nici măcar burtica nu se vede. Totul este din cauza hormonilor. Poate că niciodată nu va reuși să încapă în rochia ei preferată. Tot timpul este rău, se simte slăbită și nu o părăsește frica. Frica că sarcina, care a venit cu atâta greu, se va pierde. În ciuda tuturor greutăților, Veronica își iubea din toată inima copilul. Despre sexul copilului era încă prea devreme să vorbească. Dar Veronica nu se gândea prea mult la acest moment. Doar să se nască, doar să fie sănătos. Ar fi vrut, desigur, mai mult sprijin din partea soțului în această perioadă grea, dar Serghei era atât de ocupat în ultima vreme. Proiecte noi, muncă suplimentară, călătorii de serviciu, întârzieri în birou până la miezul nopții și chiar mai mult. Uneori, îl pot suna chiar și în mijlocul nopții. Se ridică, se pregătește, pleacă. Munca este muncă. El se străduiește pentru ei, pentru Veronica și copil. Veronica înțelegea perfect ce înseamnă munca. Și ea însă și-a fost întotdeauna foarte responsabilă cu îndatoririle ei. Și a reușit să-și construiască o carieră destul de bună. Manager senior de vânzări într-o companie mare care vinde electrocasnice. A început acolo ca simplu casier, apoi a lucrat ca contabil, apoi ca economist. Și într-o zi i-au propus să devină manager. O muncă necunoscută, dar banii și perspectivele erau foarte tentante. A acceptat. A trebuit să muncească, să învețe, să se străduie. Dar salariul era mare și respectul colegilor și al conducerii. Așa că stabilitatea financiară, la care Veronica a aspirat atât de mult. Se simțea atât de fericită, se mândrea cu sine. Totul îi reușea. Veronica credea că va merge și mai bine, visa chiar să devină șefa unei sucursale. Și înțelegea perfect că are toate șansele pentru asta. Numai că soarta a adus modificări. Veronica a devenit independentă foarte devreme. A locuit cu mama și tata în sat, a terminat școala și imediat s-a mutat în oraș pentru studii. A început să locuiască singură într-un mic apartament cu o cameră, pe care l-a moștenit de la bunica din partea tatălui. Bunica nu mai era în viață la acel moment. Veronica își amintea cum părinții au adus-o, când era încă un copil, abia primind diploma, în oraș. Totul aici era necunoscut, diferit. O speria, dar și o interesa. Au ajutat-o să se acomodeze, au stat cu ea câteva zile, apoi s-au întors acasă. Acolo aveau gospodărie, animale. Părinții nu aveau timp să se ocupe de fiica lor. Veronica înțelegea că viitorul depinde doar de ea. Uneori voia să meargă cu prietenele în club în loc să stea cu nasul în cărți sau să chiulească de la o lecție pentru a ajunge la un nou film, la premieră. Dar nimeni nu o controla. Adulții erau departe. O ajutau puțin cu bani, și cam atât. Și fata a înțeles devreme că, dacă se lasă dusă de val, poate pierde totul. Speranța pentru un viitor bun, posibilitatea de a obține o educație prestigioasă, Veronica se mândrea foarte mult că a reușit să intre la o universitate de prestigiu pentru economiști. Înțelegea că aceasta este o specialitate căutată și, pe termen lung, bine plătită. Nu, întotdeauna exista opțiunea de a se întoarce în sat în caz de ceva. Acolo, la fermă, erau suficiente locuri de muncă. Și părinții nu ar fi abandonat-o, ar fi sprijinit-o. Dar Veronica nu voia deloc să se întoarcă în sat. Îi plăcea orașul cu parcurile sale frumoase și spațioase, cu bulevardele, agitația, cafenelele confortabile, luminile de noapte, mulțimile colorate de pe străzi. Aici se simțea ca acasă, aici era fericită. În general, Veronica a învățat și a învățat din nou. Profesorii o lăudau, examenele le trecea cu note excelente, ceea ce se reflecta și în bursă. Era foarte binevenită. Părinții Veronicăi o ajutau cu bani, dar fata înțelegea perfect că le este greu. Era mai plăcut să câștige singură bani. Prietenele o chemau să lucreze,
dar atunci aproape că nu mai rămânea timp pentru studii. În plus, Veronica a văzut și exemple de studenți care s-au lăsat duși de muncă, de cele mai multe ori muncă necalificată, au simțit gustul banilor și au abandonat universitatea. De aceea, Veronica a refuzat. Se descurca cu banii, a învățat să economisească la alimente și să cumpere haine ieftine la reduceri. În general, se descurca. Veronica nu se gândea la viața personală în acea perioadă. Ei bine, pur și simplu nu avea timp. Și își punea alte obiective. De unde ai asta? Se mira prietena ei, Angelca. Oarecum un fel de frână interioară. Eu nu aș putea. Veronica doar ridica din numeri. Angelca a fost aproape dată afară din universitate din cauza petrecerilor ei. Atunci tatăl ei a ajutat-o. A mers la rector, a folosit relațiile. Probabil că a plătit pe cineva. Veronica nu se aștepta la o astfel de susținere. Așa că s-a străduit singură. Spre deosebire de mulți alți colegi, ea s-a controlat singură. Părinții erau departe. Au încercat să se apropie de Veronica, câțiva indivizi. Apartamentul ei era liber, opțiune excelentă pentru petrecerile studențești. Dar fata a reușit cumva să evite acest lucru, grupurile zgomotoase, petrecerile, chiulurile. Vroia să se implice în viața studențească? Și da, și nu. Era interesant, desigur, dar Veronica avea un scop și mergea spre el, ocolind toate obstacolele. Eforturile ei au dat roade. Diplomă roșie și o ofertă bună. Nu, pur și simplu excelentă, de muncă din partea rectorului. Absolvenții capabili ai acestei universități erau răsplătiți de angajatori, pe baza recomandărilor profesorilor, ca niște plăcinte fierbinți. Desigur, Veronica s-a numărat printre cei care au fost recomandați ca specialist excelent și om responsabil. Veronica a obținut prima ei muncă. Și ce muncă? A fost angajată într-o companie mare și cunoscută din oraș. De fapt, doar ca casier, dar era un început. Fetele i-au explicat că aici are multe oportunități pentru avansare în carieră. Trebuie doar să se străduiască, trebuie să se facă remarcată. Veronica era obișnuită să muncească. Și a început. Prima ei leafă a surprins-o plăcut. Apoi a fost și mai bine. Veronica a crescut pe scara profesională, câștigând bani foarte buni. Treptat, a renovat apartamentul, a cumpărat mobilă nouă, a amenajat cuibul ei după propriul gust. A obținut permis de conducere, a cumpărat o mașină. Îi plăcea munca ei, iar echipa de lucru era de asemenea plăcută. Aici a avut chiar și prietene adevărate. Svelana din departamentul de resurse umane și Marina din contabilitate. Ele stăteau adesea la cafea, discutând despre cele mai diverse subiecte și probleme. Și acestea erau întâlniri foarte plăcute și confortabile. De asemenea, mergeau împreună la sala de sport și la cumpărături. Cât despre viața personală, lucrurile nu mergeau foarte bine. Veronica s-a dovedit a fi destul de neexperimentată în dragoste. Totuși, anii ei tineri au trecut învățând cu seriozitate. Nu a avut întâlniri cu băieți. Acum, în viața Veronicăi apăreau periodic romane. Și toate decurgeau practic după același scenariu. Mai întâi cunoștințe, apoi primele întâlniri, fluturi în stomac, emoții plăcute, așteptarea unei minuni. Dar după un timp, acest om o dezamăgea inevitabil pe Veronica, iar ea înțelegea că nu va putea fi cu un astfel de bărbat, nu va putea închide ochii la defectele lui. În același timp, Veronica, desigur, înțelegea perfect că nu există oameni perfecți, și totuși, nu mai simțea nimic pentru cel care o dezamăgise. De altfel, un motiv de despărțire pentru Veronica putea fi un fleac. Vorbărie excesivă, dispreț față de personalul de serviciu, chiar și mirosul de transpirație care străbătea parfumul. Veronica înțelegea că problema era în ea însăși, dar nu putea face nimic în privința asta. Se gândea deja să meargă la un psiholog pentru a lucra la problemă. Dar atunci, pe calea ei, a apărut el, prințul Serghei. Totul a început când el a început să-i aprecieze fotografiile de pe rețelele sociale. Nu era surprinzător. Se afla în lista lor de prieteni, printr-o cunoștință comună. De altfel, pentru amândoi, acesta era doar un om întâmplător. Veronica, desigur, a fost încântată că un băiat, și încă unul foarte interesant, conform paginii lui, era interesat de ea. Evident, fata a studiat cu atenție informațiile despre Serghei. Pe pagina lui erau fotografii de la diverse concerte și petreceri. Se părea că ducea o viață foarte vibrantă și veselă. În jurul lui erau multe fete frumoase. Acest lucru se observa chiar și în fotografii. Și, în plus,
El a observat-o și a evidențiat-o pe ea. Asta valorează mult. Stima de sine a Veronica a crescut considerabil atunci. Apoi, Serghei a început să lase sub fotografiile Veronica versuri, mai exact, strofe. În ele era lăudată foarte frumos și concis frumusețea fetei. Din aceste rânduri, Veronica avea capul în nori. Veronica a așteptat când Serghei îi va scrie în privat. Dar el nu se grăbea. Și doar când fata nu se mai putea gândi la altcineva în afară de el, s-a făcut cunoscut în privat. S-a prezentat. A scris că Veronica îi place foarte mult. I-a propus să se întâlnească personal și să se cunoască. Desigur, răspunsul Veronica a fost pozitiv. Prima întâlnire a avut loc într-un restaurant. Un loc confortabil și foarte atmosferic, pe care l-a ales Serghei. Văzându-i ochii gri cu o ușoară strălucire, Veronica a înțeles că s-a îndrăgostit. Cu adevărat. Nu mai simțise niciodată astfel de sentimente pentru nimeni. Îi plăcea totul la el, și vocea, și modul în care se comporta, și mirosul. Nu o deranja o aluniță mare de pe obrazul lui, iar la foștii ei iubiți acest detaliu cu siguranță ar fi deranjat-o. Nu o deranjau părul ușor zbârlit, dimpotrivă, părea foarte drăguț. Veronica l-asculta pe Serghei, cu gura căscată, uitând de tot și de toți. Iar Serghei s-a dovedit a fi un interlocutor minunat. A glumit unde trebuia, a vorbit cu o voce profundă și serioasă unde era necesar. Îi simțea interlocutoarea, îi anticipa dorințele. Era incredibil de simplu. Veronica avea impresia că se cunosc de 100 de ani. Desigur, Serghei o răsfăța cu complimente. Era plăcut. La fel de plăcute erau privirile admirative pe care le îndrepta către interlocutoarea sa. Te-am văzut din întâmplare, fotografia ta, cea în care râdeai lângă o cascadă, și am înțeles că m-am îndrăgostit, îi mărturisea el. Veronica zâmbea. I se părea că întâlnirea lor s-ar fi întâmplat oricum, într-un fel sau altul. Serghei a terminat facultatea de jurnalism din localitate și a lucrat în multe locuri, dar aproape peste tot neoficial. A scris articole pentru diverse publicații. Înțelegi, să stau în birou de la 8 la 5, să muncesc pentru altcineva, respectând reguli stricte, nu este pentru mine. Nu pot așa. Am nevoie de libertate. Veronica dădea din cap și era de acord. Într-adevăr, în Serghei se simțea o personalitate creativă. Astfel de oameni nu pot fi încadrați în tipare obișnuite. Serghei câștiga, în general, bine. Îi ajungea pentru restaurante și mini-vacanțe, cadouri și flori pentru Veronica. Se plimbau mult, discutau despre tot ce le trecea prin minte. Serghei o prezenta pe iubita sa prietenilor. Aceștia erau, de asemenea, oameni foarte interesanți. Muzicieni, artiști, jurnaliști, inteligenți, veseli, prietenoși. Puțin ciudați în unele privințe, dar din acest motiv și mai interesanți. Veronica a început să iubească aceste întâlniri. Numai că putea participa la ele doar în weekend, pentru că, spre deosebire de Serghei și prietenii lui, era nevoită să meargă dimineața la birou în zilele lucrătoare. În curând au început să locuiască împreună. În apartamentul Veronica, desigur. Unde altundeva. Serghei nu avea locuință proprie. Locuia cu mama lui într-un apartament mare cu 3 camere în centrul orașului. Veronica îi plăcea totul la Serghei. Poate că o atrăgea neobișnuitul lui. Ei erau oameni complet diferiți. El, un artist liber și nepăsător. Ea, o tânără hotărâtă, cu o funcție responsabilă. Veronica credea că se completează reciproc, de aceea le era atât de bine împreună. Prietenele, desigur, știau despre noua relație a Veronica. Era greu să ascunzi ochii strălucitori. Ele au ghicit despre ce este vorba. E ceva ciudat, spunea Marina cu neîncredere. E un fel de Serghei al tău, ușuratic, dezordonat. Sunt sigură că nu te folosește. De fapt, ai putea găsi pe cineva mai bun, mai serios, o susținea Svelana. Desigur, nu eu ar trebui să dau sfaturi. Svelana tocmai se despărțise de un bărbat cu care plănuia să-și petreacă întreaga viață. Era un tânăr om de afaceri, fiul unor părinți înstăriți. Svelana era atât de fericită că a reușit să-l prindă. Credea că acum o așteaptă o viață frumoasă, fără grisi. Nu era vorba de sentimente, dar nici nu avea nevoie de ele. I-a mințit tânărului că așteaptă un copil de la el. Aceasta era singura ei șansă de a-l aduce la oficiul stării civile. Apoi, totul s-a aflat, desigur, în ciuda tuturor trucurilor Svelanei. Și divorțul. O poveste urâtă și grea. Veronica îi părea rău pentru prietena ei, deși la început fusese împotriva planului ei,
împotriva minciunii. Acum, Svetlana căuta un nou candidat pentru soț. Avea nevoie de o persoană de încredere. Să nu fie super bogat, dar măcar să fie înstărit, cu locuință proprie, cu un loc de muncă bun. La mai puțin nu era de acord. Totul se reduce la bani pentru tine, suspina Veronica. Dar cum altfel? Este important. Este aproape cel mai important lucru în viață. Serghei îi plăcea din ce în ce mai mult Veronicăi. Știa să o surprindă, cu el nu era niciodată plictisitor. Câte povești amuzante și interesante avea Serghei despre viața lui, te puteai pierde ascultându-le. Serghei, trebuie să scrii memorii, îi spunea adesea Veronica. Iar el, cu o expresie serioasă pe față, promitea că se va gândi la asta. Serghei a făcut odată o propunere. Și nimic nu prevestea asta. Se plimbau pe malul apei, admirând peisajele familiare, transformate de lumina felinarelor. Nu era nimeni în jur, era deja târziu. Serghei s-a oprit, s-a uitat la Veronica cu privirea lui, care îi provoca întotdeauna fiori pe șira spinării. Hai să ne căsătorim, da? M-am gândit la asta de mult timp. Ce? A scos Veronica. Nu se aștepta deloc la asta. Nu, desigur. Înțelegea că acest lucru s-ar putea întâmpla, dar nu chiar acum. Voia să facă totul într-un mod mai interesant, poate. Se gândea să organizeze o surpriză într-un restaurant sau pe acoperișul unei clădiri înalte. În general, alegea variante, iar apoi a decis că toate acestea sunt cumva banale, pompoase, ostentative. Vreau să fie cu adevărat, serios. Fără mizerii inutile, înțelegi? Veronica a dat din cap. Chiar înțelegea ce voia să spună Serghei, deși acesta vorbea cumva confuz. Probabil că era emoționat. Între timp, Serghei a scos din buzunar o cutie și i-a întins-o Veronica. Iată! Ea a deschis cutia cu mâinile tremurând de emoție și a oftat. Era un inel frumos și foarte original, în formă de șarpe subțire cu ochi verzi și smaralde. L-am făcut pe comandă pentru tine. Știi că îți plac șerpii. Veronica a dat din cap. Îi plăceau cu adevărat aceste animale, care de obicei provocau frică și repulsie altora, dar pentru Veronica șerpii păreau grațioși, frumoși, puternici. Serghei știa, desigur, despre asta, și de aceea a comandat un astfel de inel. M-au sfătuit să nu fac asta la bijuterie, m-au avertizat că s-ar putea să te superi. Ci că te consider o șarpe mascată și așa mai departe, a zâmbit Serghei. Dar eu știam că tu vei înțelege totul corect. Desigur, Veronica a înțeles totul corect. Ca semn de acceptare, l-a îmbrățișat strâns pe Serghei, s-a lipit de el. Așadar, care este răspunsul tău? Sau trebuie să te gândești? Ce să mai gândesc? Desigur, da. Ce alt răspuns ar putea fi? În acel moment, Veronica se simțea incredibil de fericită. Și a început pregătirea pentru nuntă. La început, tinerii au vrut să organizeze o mare sărbătoare, să invite toți prietenii și rudele lui Serghei, să cheme prietenele și familia Veronicăi, dar apoi au decis că este deprisos. În curând vom deveni părinți, nu-i așa? Discuta Serghei. Așa că poate ar fi mai bine să investim banii care s-ar duce pe sărbătoare într-un apartament nou? Cu un copil în apartament cu o cameră va fi strâmt. Cu un copil. Veronica a fost cuprinsă de o val de fericire. Serghei se gândește la astfel de lucruri. În ciuda aparenței sale nepăsătoare, este foarte serios și responsabil. Da, ai dreptate, fără nuntă putem să ne descurcăm, a zâmbit Veronica soțului ei minunat. Serghei a prezentat-o pe Veronica mamei sale. Cum altfel? În curând vor deveni toți rude. Clavdia Stepanovna s-a dovedit a fi o femeie destul de în vârstă. Era mult mai în vârstă decât părinții Veronicăi. Sunt un copil târziu, a explicat Serghei. Mama m-a născut după 40 de ani. La vremea aceea, era un nonsens. Clavdia Stepanovna s-a comportat impecabil de politicos la masă, dar, în același timp, rece și distant. Mai mult, adesea îi făcea observații fiului ei. Veronica nu i-a plăcut asta. Ea a fost milă de Serghei. Așa o mamă rece și critică. Probabil că nu i-a fost ușor. Și, în ciuda unei astfel de educații, a crescut un om vesel, bun și foarte cald. Pur și simplu un om deosebit. Desigur, Veronica nu și-a arătat nemulțumirea față de Clavdia Stepanovna. Politetea rece și neutralitatea erau modul în care se putea descrie comunicarea lor. Veronica nu se îngrijora din cauza asta. Desigur, ar fi fost mai bine dacă mama iubitului ei ar fi fost o persoană bună și sufletistă, dar ce să faci? Vor locui separat,
Se vor întâlni doar cu ocazia sărbătorilor, și chiar și atunci nu la toate, așa că este destul de posibil să mențină relații decente, nimic complicat. S-au căsătorit. Au petrecut o seară la restaurant cu cei mai apropiați prieteni. Svelana și Marina, în sfârșit, s-au întâlnit cu soțul prietenei. Amândouă i-au plăcut, atât din punct de vedere exterior, cât și în ceea ce privește comunicarea. Veronica a fost încântată. Se mândrea cu soțul ei și se bucura că, în cele din urmă, s-au întâlnit. A început viața de familie. Nimic nu s-a schimbat radical. Doar că acum amândoi aveau un inel de căsătorie pe degetul inelar. Veronica se uita uneori la palma ei subțire. Inelul de căsătorie, împreună cu șarpele pe care l-a primit anterior, arăta pur și simplu minunat, elegant, original, cu un sens. Tinerii și-au îndeplinit visul. Au cumpărat un apartament mare. Pentru asta a fost necesar să vândă apartamentul cu o cameră al Veronicăi și să renunțe la economii. De fapt, Veronica avea, desigur, mult mai multe economii decât Serghei. El nu știa să economisească. Și veniturile lui erau totuși mai mici. În total, suma suplimentară a fost de 80% din partea Veronicăi, fără a mai vorbi de avansul apartamentului ei cu o cameră. Și totuși nu a fost suficient. Soții au ales un apartament mare într-o zonă prestigioasă, care nu era ieftină, așa că a fost necesar să ia un credit. Cele mai avantajoase condiții erau pentru pensionari, așa că Serghei a propus o astfel de variantă. Hai să înregistrăm apartamentul pe mama mea. Ca și cum ea l-ar cumpăra, atunci îi vor da credit aproape fără dobândă, conform programului pentru pensionari. Veronica, fără să se gândească, a fost de acord. I-a plăcut că Serghei a găsit o modalitate de a economisi bugetul familiei. În acel moment, ea avea încredere totală în el, îl considera o persoană apropiată. Da, desigur, a zâmbit ea soțului. Ești un adevărat erou că te-ai gândit la asta. Excelent! Iar când vom plăti creditul, vom reînregistra apartamentul pe numele nostru. Apoi a urmat o lungă renovare. Soții au discutat fiecare detaliu împreună. Serghei aproape întotdeauna era de acord cu alegerea Veronica. Nu au avut nici măcar certuri. Împreună își amenajau cuibul de familie. Un prieten de-al lui Serghei a scris chiar niște picturi frumoase și stilate pentru interiorul lor, care arătau minunat în sufragerie și hol, dând apartamentului o farmec special. Veronica încerca să nu observe că cea mai mare parte a cheltuielilor era pe umerii ei. Asta părea normal. Până la urmă, ea câștigă mai mult. Iar Serghei, uneori avea bani, alteori nu. Muncea mult, dar nu întotdeauna proiectele lui aveau succes. În plus, Serghei dădea peste clienți necorespunzători, care îl înșelau cu plata. Plata pentru libertate. Ei bine, Veronica nu l-a certat niciodată pe soțul ei. Nici măcar nu s-a gândit la asta. Îl susținea, îl încuraja, îl liniștea. Veronica îl iubea. Îl iubea cu adevărat. Niciodată nu mai simțise astfel de sentimente pentru nimeni. După ce au devenit proprietarii unui apartament spațios și au terminat renovarea, soții au decis că a venit momentul să experimenteze fericirea maternității și paternității. Veronica era atât de fericită pentru schimbările viitoare, își imagina copilul viitor și, în secret, spera la gemeni, ca să aibă și băiat, și fată. Serghei părea, de asemenea, entuziasmat. Vorbea adesea despre prietenii săi care deveniseră deja tați. Planifica amenajarea camerei copilului. Numai că fericirea așteptată nu se întâmpla. În fiecare lună, fără să aștepte ziua stabilită, Veronica făcea teste de sarcină. Și toate arătau o singură linie. Dezamăgiri, lacrimi, speranțe pentru următorul ciclu. Toate acestea au devenit parte din viața Veronica. Serghei o liniștea, îi spunea că totul are timpul său. Iar Veronica voia din ce în ce mai mult să se simtă mamă. Toate gândurile ei se învârteau acum în jurul copilului. Nu putea nici măcar să lucreze normal. La final, înțelegând că situația este serioasă, Veronica s-a dus la spital. Analizele, procedurile diagnostice complicate, toate acestea au durat mult timp și au necesitat investiții financiare semnificative. Din fericire, Veronica câștiga suficient. În general, i s-a pus un diagnostic nefavorabil. Șansele de a rămâne însărcinată erau neglijabile și, în perspectivă, doar scădeau. Veronica plângea, iar Serghei o consola. O asigura că totul va fi bine. Îi povestea despre niște prieteni de-ai lui, cărora, de asemenea, aproape nu le dădeau șanse și care deja îngrijesc 3 copii, în ciuda prognozelor. În brațele lui,
Veronica se simțea mai bine pentru o vreme, da. Fie din cauza hormonilor, fie din alt motiv, a început să simtă și un sentiment de vinovăție pentru că nu poate oferi soțului ei copii. A început un tratament lung și epuizant. Acum Veronica stătea constant în spital. Odată făceau analize, odată tratamente. Și nu se trata doar în orașul ei, a călătorit prin toată Rusia, sperând la o minune. Desigur, la muncă, Veronica a fost retrogradată, dar un manager senior al unei companii mari nu poate lipsi atât de des de la locul de muncă. A fost greu, dar Veronica a decis că pe drumul către maternitate nu se va opri în fața nimic. Lui Serghei nu-i plăcea asta. Înțelegi, dorința ta îți distruge viața noastră, încerca el să-i transmită Veronica. Veronica, în schimb, se enerva. Îi striga soțului, îl jignia. Serghei tăcea imediat și încerca să se distanțeze, nu susținea scandalul. Mai târziu, Veronica își dădea seama că a greșit și cerea iertare. Serghei, în multe privințe, avea dreptate. Tratamentul afecta într-adevăr starea ei. Pe sănătatea ei mentală, carieră, relațiile cu prietenii, în cele din urmă. Din cauza medicamentelor, o durea constant stomacul, îi era foame, așa că greutatea ei, desigur, a crescut rapid. Dintr-o fată subțire, ușoară și frumoasă, s-a transformat într-o femeie cu greutate în plus, cu pielea proastă și o stare de spirit groaznică. Certurile cu Serghei se întețeau, de parcă din nimic. Veronica se căia mai târziu, se învinovățește. El era primul care făcea pace de fiecare dată, iar apoi totul începea din nou. Poate ar trebui să ne oprim? Cerea Serghei. Să ne oprim din alergătura după copil. Te transformi în cineva străin, pe care nu-l cunosc. E înfricoșător chiar. Veronica se enerva, cerea înțelegere și acceptare. Apoi se învinovățește, cerea iertare. Relațiile dintre soți deveniseră cumva mai reci. Apoi, munca a căzut pe umerii lui Serghei. El putea sta noaptea la computer. Apropo, asta îi plăcea Veronica la el. Era și ea muncitoare, așa că atitudinea responsabilă față de muncă îi provoca doar respect. Acum era prea mult. Serghei dispărea în birourile companiei unde lucra partime. Zburând în diverse delegații, putea chiar să plece în miez de noapte la un apel și să meargă la un alt eveniment. Serghei dezvolta simultan mai multe proiecte noi. Asta aducea puțini bani, dar el susținea că totul este înainte, că munca de acum este pe termen lung. Veronica își înțelegea soțul. Știa că Serghei se străduiește pentru familia lor. Dar era și frustrant. Serghei nu era lângă ea în momentele în care Veronica avea atât de multă nevoie de participarea și atenția lui. Prietenele s-au distanțat și ele. Marina era de înțeles. S-a căsătorit, a născut un copil. S-a topit în grijile pentru el. Nu avea timp pentru Veronica și suferințele ei. Nici Veronica nu se simțea prea confortabil să discute cu Marina, ale cărei gânduri se învârteau doar în jurul bebelușului. Asta chiar îi provoca durere. Iar Svelana avea cu totul alte interese. Cluburi, sport, călătorii, întâlniri, cunoștințe noi. Nu-i plăcea deloc să o asculte pe Veronica, care în ultima vreme doar se plângea. Părinții erau departe și nu ar fi înțeles-o pe fiica lor. În opinia lor, viața ei era pur și simplu minunată. Un loc de muncă bine plătit, un soț, un apartament luxos. Iar copilul? Ei bine, mama i-a spus odată Veronicăi că mulți oameni trăiesc fără copii și nimic. În opinia ei, motivul suferințelor fiicei era insuficient. Desigur, Veronica suferea și din cauza retrogradării la muncă. Dar considera că această situație este totuși temporară. Trebuia doar să-și revină, să-și adune forțele. Apoi Veronica se va întoarce și va recuceri locul sub soare. Copilul. Veronica nu putea gândi și vorbi despre altceva. Vedea că lui Serghei îi erau săturați aceste discuții. Erau chiar neplăcute pentru el, dar nu putea să facă nimic în privința asta. Visa la un bebeluș și cerea de la soț să împărtășească sentimentele și gândurile ei, exact ca înainte. Serghei părea că încerca să fugă de toate acestea și lucra din ce în ce mai mult. Apoi, dintr-o dată, când Veronica nu mai aștepta, s-a întâmplat o minune. Testul de sarcină a ieșit pozitiv. Veronica nu-și credea ochilor. A admirat mult timp semnul plus pe care l-a dat testul. Îi tremurau chiar mâinile. Veronica se temea să creadă că visul ei s-a împlinit. A mers la farmacie, a cumpărat încă o duzină de teste. Dar, dintr-o dată, poate că acesta, care a arătat plusul, era defect și a arătat un rezultat greșit? Așa ceva se întâmplă.
Veronica citise despre asta de multe ori pe forumurile tematice, unde devenise o frecventatoare. Dar toate aceste teste au dat, de asemenea, un rezultat pozitiv sigur, iar Veronica s-a simțit fericită pentru prima dată după mult timp. Desigur, Serghei s-a bucurat și el, dar Veronica i s-a părut că emoțiile lui nu erau atât de puternice pe cât ar fi trebuit să fie. Asta a deranjat-o, dar Veronica s-a stăpânit. Era prea fericită pentru a se lăsa dusă de discuții. Sarcina s-a dovedit a fi complicată. De la început, Veronica a trebuit să stea de mai multe ori în spital pentru a fi păstrată. Până la naștere, a avut parte de injecții zilnice cu doze mari de hormoni. Altfel, organismul ar fi respins atât de mult doritul copil. Veronica nu putea permite asta. Copilul a devenit sensul vieții pentru ea. De aceea era dispusă să suporte orice manipulări. Veronica credea că acum Serghei, care în ultima vreme s-a comportat foarte rece cu ea, va deveni din nou același, grijuliu, vesel, iubitor. Dar nu, el continua să se distanțeze. Desigur, problema era în mare parte munca. Înțelegând că în curând va avea responsabilitatea de a-și întreține familia, Serghei se apuca de noi afaceri. Aveau nevoie de bani. Și totuși, Veronica se simțea greu, îi lipsea participarea și prezența lui. Iată și acum. Stătea pe pat în dormitorul lor, iar din nou îi era rău, din motive neclare, fie din cauza medicamentelor serioase, fie din cauza întregii situații cu soțul, iar aspectul ei schimbat deloc nu o bucura. Totul împreună, probabil. Serghei tocmai plecase într-o altă delegație. Veronica îi se părea că el se pregătea cu bucurie, ca pentru o sărbătoare. Chiar cânta ușor în timp ce își punea lucrurile în valiză. Probabil că era fericit să scape, măcar pentru o vreme, de soția care s-a transformat într-un astfel de monstru. Din nou a fost copăleșită de un sentiment dureros de vinovăție. Își îndepărtează cu propriile mâini persoana iubită. Așa nu se poate. A vrut să audă urgent vocea lui Serghei. Atât de familiară, atât de iubită. Da, în ciuda tuturor, sentimentele Veronica pentru soț erau încă foarte puternice. Speră că și el o iubește. Doar că acum, desigur, este greu să-și manifeste sentimentele față de ea, dar cu nașterea bebelușului totul se va îmbunătăți. Veronica s-a gândit că nici măcar nu s-au sărutat înainte de despărțire și nu și-au spus cuvinte calde. Iar Serghei pleca aproape o săptămână. A vrut să corecteze urgent asta. Veronica a luat telefonul, a format numărul soțului. După o serie de tonuri scurte, el a răspuns. S-a întâmplat ceva. Vocea lui suna nemulțumitor. Serghei nu părea deloc încântat de apel. Nu, totul este în regulă. Doar că ne-am despărțit cumva urât. Mă simt neliniștită. Totul este excelent, a răspuns Serghei, fără a inventa. Și totuși, nu am mai vorbit din suflet de mult. Mi-e dor de asta. Veronica încerca să-i transmită soțului că vrea din nou să se apropie. Ascultă, nu am timp, a întrerupt Serghei. Trebuie să mă grăbesc, sunt deja la aeroport. Îmbarcarea a început, hai să vorbim mai târziu, bine? Bine, a suspinat Veronica. Vroia deja să închidă, când a auzit o voce cunoscută. Serghei, se pare, se grăbea foarte tare și, în grabă, nu a închis apelul. Și acum Veronica auzea ce se întâmplă în jur. Practic, asculta. Dar nu ar fi făcut asta niciodată, dacă nu ar fi fost acea voce. Veronica o cunoștea bine. Era Svelana. Și, se pare, Serghei își băgase telefonul în buzunarul pantalonilor, pentru că tot ce se întâmpla mai departe se auzea ca și cum ar fi fost amortizat. Dar fiecare cuvânt suna clar. Veronica nu a ratat nimic. Cine este? A întrebat Svelana, nemulțumită, prietena Veronica. Asta era cu siguranță ea, elefantul tău? Da, a răspuns Serghei pe scurt. Elefantul. Veronica a simțit cum o cuprinde furia. Ce? Svelana a numit-o așa din cauza greutății ei crescute. Chiar ea cântase recent despre formele plăcute apărute, feminitate și așa mai departe. Îi făcea Veronica o mulțime de complimente, parcă încercând să o susțină. Iar acum, iată, elefantul Veronica. Și Serghei este la fel de bun, nici măcar nu s-a gândit să o apere pe soția lui, a spus doar da. Cum au ajuns ei împreună? Serghei și Svelana vorbeau încet. În cameră era cineva altcineva. Veronica auzea o tuse ușoară, foșnet de hârtie. Mi-a plăcut foarte mult ultima noastră călătorie, a spus brusc Svelana. Acolo, pe coastă, când am fost doar noi doi și nu erau priviri străine în jur, am fost cu adevărat fericită acolo. Și mie mi-a plăcut.
Ei bine, putem repeta, a răspuns Serghei. Doar promite că vei lua cu tine acel costum de baie uimitor. Care anume? A întrebat Svelana jucăuș. Roșu sau negru? Ambele, a spus Serghei după o pauză. Veronica încerca să proceseze ceea ce se întâmpla chiar acum, practic în direct. Soțul ei și prietena, ei stau împreună undeva. Clar nu în aeroport, așa cum a spus Serghei cu un minut în urmă. Discută despre vacanța trecută la mare, planifică următoarea. Ce se întâmplă? Cu tine sunt fericită peste tot, continua Svelana, evident fără să se aștepte că cineva o aude, în afară de Serghei. Vorbe aproape în șoaptă, probabil aproape la urechea interlocutorului ei. Dar telefonul lui Serghei era foarte aproape, așa că Veronica auzea totul. Cel mai important este să fiu cu tine, la mare, aici, indiferent. Numai că această elefantă Veronica interferează. O urăsc. Ei bine, draga mea, știi că totul se va termina în curând. Trebuie doar să mai suport puțin. Voi suporta, desigur, pentru viitorul nostru împreună. Ei bine, Serghei Iurievici, s-a auzit o voce masculină tare. Era un om necunoscut pentru Veronica. Cu documentele totul este în regulă. Pe baza procurii de la mama ta, poți face cu apartamentul tot ce dorești. Au decis să-l reînscrie pe Svelana Andrivna. Așa să fie. Doar, înțelegi, acest lucru nu este rapid. Asistentul meu nu este acum. Vino peste o săptămână. La 12. Cu acest pachet de documente și vom reînscrie apartamentul pe frumoasa ta parteneră. Veronica a înghețat. Și ce este asta? De ce a început discuția despre apartament? Mulțumesc, Piotr Semionovici. I-a mulțumit Serghei interlocutorului invizibil. Nu degeaba ne-ați recomandat ca cel mai bun notar din oraș. Ei bine, ce să spun, este o chestiune foarte simplă, oricine ar fi reușit. Dar cu tine ne este mai liniștit, a adăugat Svelana. Veronica simțea că în acel moment prietena zâmbește, probabil cu un zâmbet mincinos și neplăcut. Apoi s-au auzit niște foșnete și bătăi. Probabil, după ce s-au despărțit de notar, Serghei și Svelana s-au îndreptat spre ieșire. Ei bine, și la scurt timp, tonuri frecvente. Fie timpul de a rămâne pe linie a expirat, fie Serghei a observat greșeala și a apăsat pe butonul de închidere. Dar cel mai important, Veronica a auzit. Femeia și-a cuprins strâns burtica, aproape invizibilă, pentru că a simțit brusc o durere ascuțită, atât de puternică încât i s-a întunecat în fața ochilor. O durea să respire, în fața ochilor îi apăreau pete strălucitoare, totul din jur se estompa. Veronica înțelegea că trebuie să se calmeze. Acum a aflat o adevărată și neplăcută adevăr. Trebuie să expiri, să-ți iei gândurile în ordine, altfel nu se poate, altfel poate ajunge la spital. Veronica s-a gândit la copil. Este fiul sau fiica lui Serghei? Copilul ei atât de dorit? Nu, în ciuda tuturor celor întâmplate, trebuie să-l păstreze. Sau pe ea? Încă nu este clar. Așa că Veronica a respirat adânc de câteva ori și a expirat. A băut apă, apoi s-a ridicat și s-a dus la bucătărie. Acolo, în dulap, era o cutie cu medicamente. Trebuia să ia urgent ceva calmant. Veronica acumulase multe astfel de medicamente în acea perioadă. Când plănuia un copil, spera, se dezamăgea. Fie pastila a acționat, fie Veronica s-a adunat. În general, după câteva minute, totul s-a clarificat în capul ei. Așadar, Serghei este un soț infidel. El o înșeală pe Veronica. Și, în plus, cu cine? Cu Svelana. Veronica chiar le-a prezentat. Era important pentru ea să audă părerea prietenelor despre persoana iubită, iar ambele păreau că nu au exprimat o încântare specială. Venituri instabile, lipsa unui loc de muncă constant, prietenele îi spuneau cu voce tare că Veronica are nevoie de altcineva. Iar Svelana striga tare că Serghei este sub nivelul ei, că nu este demn de Veronica. Și acum, iată, zboară cu el la mare. Cum s-a întâmplat asta? Când a început totul între ei? Apropo, cu ce bani se distrează cuplul? Serghei nu câștigă atât de mult? Sau totuși câștigă? Uite-l ce bine! Tot timpul delegații, întârzieri în birou, călătorii de afaceri. Vorbește despre proiecte noi. Poate că toate acestea au început să aducă un venit bun. Numai că Veronica ascunde vestea bună. Trebuie să cheltuie pe ceva pentru amanta de la mare. Și Svelana a iubit întotdeauna foarte mult cadourile. Ea, de fapt, își evalua toți pretendenții după criteriul stării financiare.
Poate de aceea îi era atât de greu să-și organizeze viața personală. Bărbații simt asta. Sau este altceva? Veronica a fost brusc lovită de o idee neplăcută. Cândva, încă în timpul planificării copilului, ea a scris pe numele soțului o procură, astfel încât el să poată dispune de banii din contul ei. Veronica avea un astfel de fond de rezervă, așa să spunem. Dar tratamentul necesita investiții serioase. Veronica stătea adesea în spitale. Serghei trebuia să caute și să plătească medicamente scumpe, consultații ale profesorilor și așa mai departe. Și pentru acest caz, Veronica a scris pe soț o procură, astfel încât el să poată dispune de banii ei. Veronica a sunat la bancă, a cerut un extras. După un timp, a primit un e-mail. Ce să spun, Veronica se aștepta să vadă un astfel de rezultat, și totuși a fost neplăcut. Da, Serghei a cheltuit o parte considerabilă din fondul ei de rezervă. Asta a fost o lovitură sub centură. Da, imaginea din capul ei se contura sumbru. Se pare că Serghei a mințit tot timpul despre munca copăleșitoare. De fapt, el se ascundea în spatele delegațiilor și întârzierilor pentru a petrece timp cu Svetlana. O femeie atât de ușoară, atât de subțire, atât de veselă. Desigur, asta este mult mai plăcut decât să stea lângă o soție însărcinată, care se îngrașă și vorbește doar despre viitorul copiilor în starea ei. Este plictisitor pentru o persoană atât de ușoară și iubitoare de distracție. Veronica parcă și-a deschis ochii. Serghei? El este pur și simplu un mincinos și un trădător. Cu siguranță, Serghei s-a căsătorit cu Veronica tocmai din cauza succesului ei. A vrut stabilitate financiară. El, de fapt, nu știe să facă nimic, câștigă puțin. Nu este lipsit de un anumit talent, dar nu este obișnuit să muncească și nu vrea nimic. Datorită farmecului său natural, Serghei a găsit o modalitate de a câștiga ușor. O soție care câștigă bine. Iată soluția tuturor problemelor lui. Ce dureros și frustrant este să te simți înșelat, folosit. Și este, de fapt, înfricoșător. Veronica nu avea timp să se îngrijoreze prea mult din cauza trădării soțului. În fața ei erau sarcini mai complicate, să păstreze ceea ce îi aparține de drept. Dacă cu contul totul este clar și rezolvabil, atunci apartamentul. Ce să facă cu el? Mai întâi trebuie să ajungă la bancă pentru a bloca contul și a revoca procura. Desigur, în cont nu mai rămăsese atât de mult, comparativ cu suma inițială. Dar totuși, acești bani vor fi suficienți pentru perioada în care Veronica nu va putea lucra. Va trăi perfect cu bebelușul pe ceea ce Serghei nu a reușit să cheltuie. Fără a amâna lucrurile, Veronica a început să se pregătească. Se simțea deja destul de bine. Desigur, gândurile neplăcute se învârteau în cap, cum altfel, dar Veronica a analizat situația și avea un plan de acțiune. Asta o liniștea. La bancă, totul a decurs destul de repede. Judecând după extras, Serghei a folosit acești bani timp de aproximativ 3 luni. Aproape atunci au început poveștile lui despre proiecte noi și delegații. Cel mai probabil, cu Svetlana au fost împreună de aproximativ 3 luni. Cunoașterea prietenei, Veronica era sigură că aceasta nu s-ar fi uitat niciodată la un bărbat care nu poate să-i asigure o viață frumoasă. Așa că Serghei a acoperit amantele cu prietena neștiutoare. Rămânea deschisă întrebarea cu apartamentul. Puzzle-ul s-a completat. Veronica își imagina perfect situația, o vedea așa cum este. Veronica a scris cu propriile mâini contractul pe numele mamei lui Serghei, Clavdiei Stepanovna. Soțul a convins-o că așa va fi mai bine, și într-adevăr era o variantă avantajoasă. Este interesant, s-a gândit el deja atunci să o înșele pe soție în viitor? Sau chiar s-a străduit să economisească? Veronica probabil că nu va mai afla. Faptul rămâne un fapt. Clavdia Stepanovna este, conform documentelor, proprietara apartamentului. Exact ea, nu Veronica, care, de fapt, a cumpărat această locuință. Serghei a investit minim și nu avea cu ce. Și acum el se pregătește să reînscrie apartamentul pe Svetlana, un apartament scump într-un cartier prestigios al orașului, bine mobilat și cu o renovare bună. Degeaba, desigur, Serghei face asta. Nu ar trebui să aibă încredere în Svetlana. El, cu siguranță, crede că va trăi într-un cuib frumos cu o amantă recunoscătoare, mult timp și fericit. Dar nu. Serghei se înșală foarte mult. Pentru Svetlana, el este doar un mijloc de a-și atinge scopul. De îndată ce apartamentul va ajunge în mâinile ei, ea îl va da imediat afară pe amant. Ar fi interesant să-l vezi în acel moment. Dar nu trebuie să permită asta.
Veronica înțelegea de ce Serghei a decis să înregistreze apartamentul pe Svelana, nu pe el. Pur și simplu, locuința achiziționată în timpul căsătoriei este considerată bun comun. Iar Serghei și Svelana nu voiau să împărtășească cu Veronica, așa că așa. Svelana a invidiat întotdeauna acest apartament. Veronica a observat asta, dar a încercat să nu acorde atenție. Prietena se strecura într-o cameră mică cu podele scârțâitoare. Cel mai probabil, Svelana a îndemnat-o pe Serghei, aflat sub vraja ei, să reînscrie locuința. Ea, desigur, dorea să devină aici stăpână. Și schema a fost cu siguranță inventată de Svelana. Serghei, se pare, era de acord cu fiecare cuvânt al ei. Este interesant, când aveau de gând să o informeze pe Veronica. Probabil, abia după ce Svelana ar fi devenit stăpână cu drepturi depline ale apartamentului. Și ce? Ar fi dat-o afară cu o inimă liniștită pe stradă, confuză și însărcinată. Nu, Veronica nu poate permite asta. Notarul a spus să vină peste o săptămână, așa că mai are timp să corecteze totul. Numai că cum? Până acum, proprietara apartamentului este Clavdia Stepanovna. Relațiile cu soacra, în timpul cunoașterii, nu s-au dezvoltat pentru Veronica. S-au văzut uneori, de formă. Și aceste întâlniri păreau să le ofere neplăceri ambelor. Și Serghei, în prezența mamei lui, care mereu îl admonesta, părea vizibil nervos. Clavdia Stepanovna era o persoană rece. Păstra distanța, nu doar cu Veronica, ci chiar și cu fiul ei. Serghei s-a plâns de multe ori cât de greu i-a fost în copilărie. Mama părea că nu-l iubea, pur și simplu îndeplinea obligațiile părintești și îi cerea fiului să fie perfect. Veronica înțelegea, asta nu poate fi adevărat. Desigur, Clavdia Stepanovna își iubește foarte mult singurul fiu și va face totul pentru fericirea lui. Deja face. Uite, chiar i-a scris o procură pentru apartament, astfel încât el să poată face cu el ce vrea. Este interesant, știe ea ce a plănuit Serghei? Poate că nu. El, un bărbat îndrăgostit, nu înțelege pericolul situației. Are încredere totală în Svelana, așa cum Veronica a avut încredere în el cândva. Este gata să-i transfere apartamentul. Clavdia Stepanovna, cu siguranță, ar fi încercat să-l descurajeze. Spre deosebire de fiul ei, ea ar trebui să conștientizeze ce se poate întâmpla. În general, nu mai era altă cale. Veronica înțelegea că trebuie să-i explice soacrei totul. Și măcar să încerce să restabilească justiția. Șansele pentru un rezultat favorabil sunt mici, totuși Clavdia Stepanovna este mama lui Serghei. Dar, poate, măcar apartamentul nu va ajunge la Svelana? Poate Veronica va reuși să păstreze măcar o parte? Clavdia Stepanovna, desigur, a fost foarte surprinsă de apelul nurorii. Nu era obișnuit pentru ei așa ceva. Dar a fost de acord să se întâlnească fără întrebări suplimentare. A invitat-o la ea. Veronica și Clavdia Stepanovna stăteau pe canapea în sufragerie. Femeia în vârstă se uita întrebător la nora ei. Desigur, înțelegea. S-a întâmplat ceva extraordinar. Veronica nu știa de unde să înceapă. Ce? Serghei a făcut ceva. A întrerupt în cele din urmă tăcerea stânjenitoare soacra. Veronica a dat din cap și a început povestea ei. La început s-a simțit jenată. Nu putea vorbi calm despre ceea ce se întâmpla. Apoi a început să vorbească cu încredere, pentru că a văzut că Clavdia Stepanovna, cum ar fi ciudat, era de partea ei. A fost neașteptat. Nasul și sângele o încurajau, îi puneau întrebări. O deranja sincer această poveste. Și pe mine m-a înșelat, a spus Clavdia Stepanovna în șoaptă. Se vedea că îi era foarte rușine de fiul ei. A spus că procura este necesară pentru anumite afaceri la bancă, ca să închidă mai repede creditul, pentru un oarecare beneficiu, în general. Eu știu cum este Serghei. De îndată ce i-am dat crezare, trebuia să te sun mai întâi. Deci, voi. Veronica nu putea să creadă în fericirea ei. Deci, veți revoca procura? Asta se face repede. Am întrebat despre această procedură. Desigur, o voi revoca, a dat din cap Claudia Stepanovna. Mai mult, după divorț, voi trece apartamentul pe numele tău, ca să fii tu singura proprietară a acestei locuințe. Eu știu că, de fapt, așa este. Tu l-ai cumpărat. Anume tu ai investit banii tăi. Și ai vândut și apartamentul tău mic. Și un copil va veni în curând. Are nevoie de condiții confortabile. Așa că totul este just. Nici nu știu cum să vă mulțumesc, a spus Veronica cu voce tremurândă. Acum, când s-a rezolvat problema cu apartamentul, a simțit o ușurare imensă.
În plus, era plăcut să simtă sprijinul unei persoane de la care nu se aștepta deloc la așa ceva. Recunoștință? Nu știu cum să mă scuz pentru un astfel de fiu, a clătinat din cap Claudia Stepanovna. Nu o să crezi, l-am crescut, am investit toată sufletul în el, iar el a ieșit ca tatăl său, care probabil nici nu știe de existența unui astfel de fiu. Mai exact, a uitat. Veronica știa că Serghei a crescut fără tată, dar nu era inițiat în detalii. Soțul nu-i plăcea să vorbească despre asta. Veronica îl compătimea. Probabil, este foarte greu să nu știi cine este cel de-al doilea părinte, să nu-ți poți imagina cine este, cu ce se ocupă, cum arată. Ne-am cunoscut când eu aveam deja peste 40 de ani. A început să se destăinuie Claudia Stepanovna. În spate erau 2 căsnicii nereușite, în care nu au fost copii. Credeam că vina este la mine, altfel cum? Îmi doream foarte mult un copil. De aceea eu, ca nimeni altcineva, te înțelegeam când nu reușea nimic cu bebelușul. Atunci medicina nu era atât de avansată. În general, m-am împăcat cu asta. Credeam că voi trăi singură. M-am ocupat de carieră, am muncit mult. Asta îmi salva sentimentul de singurătate. Și apoi a venit el. A venit în orașul nostru în delegație, așa a explicat. Ne-am cunoscut chiar în parc. Eu treceam pe acolo, iar acolo erau dansuri. A apărut parcă din neant și m-a invitat la dans. Am acceptat. De ce nu? Era plăcut că un tânăr atât de simpatic mi-a acordat atenție. Era înalt, frumos, impunător. Pe fața lui apărea din când în când un zâmbet fermecător. Claudia nu putea să-și ia ochii de la ochii lui frumoși și strălucitori. Nu mai simțise astfel de sentimente de mult timp. Tânărul, care la acel moment avea în jur de 30 de ani, s-a prezentat ca Iuri și profesia lui s-a dovedit a fi neobișnuită, poet. Iuri chiar îi citea Claudiei poeziile sale. Fiecare cuvânt îi pătrundea în suflet. Iuri părea atât de sensibil, atât de profund, atât de talentat, pur și simplu incredibil. Iuri venise în acest oraș pentru o întâlnire la Uniunea Locală a Scriitorilor. Clădirea se afla chiar peste drum de fabrica unde Claudia lucra într-o funcție de conducere. Iuri a mărturisit că a văzut cum șoferul a adus-o dimineața la porți, a observat cum ea a ieșit din mașină, a salutat reținut personalul și a dispărut în spatele ușilor masive. Atunci mi-ai plăcut foarte mult. M-am oprit, m-am uitat, apoi speram că vei ieși din nou pe stradă, dar nu am așteptat. A fost trist. Am gândit la tine toată ziua, nu o să crezi. Și iată o astfel de întâlnire întâmplătoare în parc. Am decis că este soarta. Din cuvintele tânărului, Claudiei i s-a învârtit capul. Iuri știa cu siguranță cum să atragă atenția, iar povestea despre sine a fost destul de fericită. Tânărul scriitor trăia într-unul dintre micile orașe satelit ale Sankt Petersburgului, își construia cariera. Asta a fost mai târziu când Claudia a realizat că Iuri a mințit-o de la început. S-a dovedit a fi un tipic Alfonse. Și întâlnirea lor în parc nu a fost întâmplătoare. El o pândea, o urmărea. A observat pur și simplu o femeie șef de fabrică, a întrebat bărbații locali, a aflat că este singură și a decis să acționeze. Pentru astfel de bărbați ca Iuri, singuraticii de peste 40 de ani, și mai ales cu bani, sunt o prăjitură delicioasă. A ales momentul potrivit, s-a prezentat. Apoi totul a decurs așa cum trebuie. Iuri a început să locuiască la Claudia pe cheltuiala ei. Asta a fost temporar, deoarece a avut unele dificultăți cu transferul banilor, iar înainte de asta a fost și jefuit la gară. Claudia îl compătimea, îi dădea crezare, îl ajuta din toată inima, credea că soarta, în sfârșit, a adus-o în contact cu un om bun, se bucura. Iar Iuri îi făcea viața strălucitoare, fericită și veselă. Îi făcea complimente și chiar discuta serios despre un viitor comun. Plănuia o nuntă. Promitea că se va muta la Claudia pentru totdeauna. Numai că trebuie să termine treburile de la muncă. Apoi tatăl lui Iuri s-a îmbolnăvit grav. A primit vestea la telefon. Tânărul părea că nu mai este el însuși, s-a făcut palid. Avea nevoie de bani pentru tratamentul tatălui. Claudia a propus ajutorul. A scos bani din cont, practic l-a forțat să ia. Era important pentru ea ca iubitul ei să se simtă liniștit, să zâmbească din nou, să dispară acea neliniște din ochii lui. Iuri a mulțumit, a promis că va returna totul și a plecat în orașul său natal, spunând la revedere că, odată ajuns, o va suna și că îi va fi foarte dor și că va încerca să se întoarcă cât mai repede. A dispărut. Claudia s-a îngrijorat. Se gândea că s-a întâmplat ceva cu iubitul ei pe drum. Cine știe? Nu i-a lăsat numărul de telefon.
așa că o săptămână mai târziu, Claudia a mers la adresa pe care iubitul ei i-o spusese cândva. Se presupunea că acolo era apartamentul lui, unde locuia cu tatăl său în vârstă. O clădire așa într-un oraș necunoscut a fost descoperită. Apartamentul de asemenea. Numai că ușa a deschis-o o femeie puțin mai tânără decât Claudia. Auzindu-i povestea, a zâmbit amar. Deci, și pe tine te-a mințit. Numai că pentru mine acest om a fost Andrei. Dar acesta este el, cu siguranță. Îl recunosc după stil. Ciudat doar, de ce mi-a dat adresa mea? Probabil a dat-o automat. Până la urmă, am locuit împreună aici timp de 6 luni. Cum mi s-a părut, am trăit fericiți. Irina a povestit că, exact ca și Claudia, s-a îndrăgostit de un tânăr frumos, au construit planuri de viitor, iar apoi, dintr-o dată, ca un fulger în cer senin, boala tatălui său. A dispărut cu banii, a luat toate economiile mele. Mai exact, eu i le-am dat. Și mai mult nu am auzit nimic despre el. Apoi am înțeles, după un timp, ce și cum. Altminteri, ca și voi, am suferit. M-am temut că s-a întâmplat ceva rău cu Andrei. Femeile au mai discutat puțin și s-au întărit în opinia lor. Iuri Andrei, un Alfons profesionist. A fost greu să realizez asta. Claudia spera că în sfârșit a întâlnit o suflet pereche. Se îngrijora, desigur, dar, ca întotdeauna, munca a salvat-o, în care femeia s-a cufundat cu totul. Apoi, Claudia a realizat că așteaptă un copil. S-a speriat la început, dar apoi s-a bucurat. Claudia Stepanovna a zâmbit, uitându-se la Veronica. Totuși, am visat la asta de mult timp. Și chiar eram recunoscătoare lui Iuri pentru un astfel de cadou. S-a născut Serghei. Claudia Stepanovna nu avea ochi decât pentru fiul ei. Dar apoi a început să observe în caracterul lui trăsături ale tatălui său ușuratic și mincinos. Și a încercat să fie severă cu el, l-a crescut, i-a explicat. Dar el tot așa a rămas. Genele. Claudia Stepanovna a suspinat și și-a aplecat privirea. Veronica era foarte milă de această femeie în vârstă. Totuși, nu este chiar așa, a început Veronica. Pe el îl folosesc. Ei bine, cum nu este așa? Mincinos, infidel, nedaptat la viața de familie. Se pare că toate acestea i le-a transmis tatăl biologic, iar educația s-a dovedit a fi fără putere. Sau poate că eu am omis ceva. Totuși, am muncit mult. Nu știu. Nu te învinovăți. A vrut Veronica să o liniștească pe soacra ei. Îi era greu să vadă această tristețe în ochii ei. Totul va fi bine. O dimineață însorită de mai. Veronica a deschis toate feroneriile din apartamentul ei spațios, pe care aproape l-a pierdut, când a avut prea multă încredere în soț. În pătuț, fetița ei mică, Margarita, dormea dulce. O frumusețe. Veronica se uita adesea la copil. Ochi uriași, gene lungi. Din punct de vedere exterior, semăna foarte mult cu tatăl ei, care, de altfel, o vizita adesea. Și Veronica era fericită din acest motiv. Între copil și Serghei se formau relații calde. Serghei locuia, desigur, într-o cameră la capătul orașului, muncea mult, se întâlnea, se părea, cu cineva, dar nu cu Svelana, desigur. Aceasta l-a părăsit imediat și a aflat că nu va avea apartament și că accesul la contul Veronica este acum închis. Serghei, de unul singur, desigur, nu o interesa. Veronica regreta că nu a putut fi prezentă în biroul notarului, când acesta a anunțat cuplului Svelana și Serghei, care a venit la el după o săptămână, că procura a fost revocată. Serghei o suna pe mamă, o presa, dar Claudia Stepanovna rămânea fermă. Apoi a fost divorțul. Din cauza sarcinii Veronica, acest proces s-a prelungit puțin. Serghei s-a opus disperat, a încercat să-și recupereze soția, s-a căit. Evident, totul a fost inutil. Au fost despărțiți. După aceea, Claudia Stepanovna a trecut imediat apartamentul pe numele Veronica, așa cum promisese. Apropo, ea ar trebui să vină acum în vizită, Claudia Stepanovna. Și vor merge împreună cu Margarita la plimbare în parc. Amândouă le plăceau aceste plimbări lente. Mergeau, vorbeau despre viitor, se bucurau de succesele fetiței. Era foarte liniștitor și plăcut. Veronica se simțea fericită, în ciuda tuturor, și știa, înainte o aștepta o viață lungă și fericită. Claudia Stepanovna era convinsă că și pe frontul personal al Veronica totul se va aranja. Și cu copilul te voi ajuta întotdeauna, mi-ar face plăcere. Și Veronica știa, fosta ei soacră, cu care aproape nu a comunicat în timpul căsătoriei,
dar de care aproape nu s-a despărțit acum, spune adevărul pur.